Salutare! Am ieșit din nou la o tură. Este ora 5 și un pic. Și afară sunt undeva la 19 grade la soare, bineînțeles. Și am zis că ar fi păcat să stau în casă pe o vreme așa frumoasă. Unde vom merge, nu știu încă. Urmează să mă uit acum pe Maps. Nu am stabilit o destinație, dar undeva spre Târgu Lăbuș. Uitați ce soare frumos și călduț avem. Am ajuns în Coroieni și acum urmează să fac stânga. Excepția rivenarilor. Oare de ce? Mare. Mai frumos când ai soarele în față. Bine, de obicei nu-i frumos în spate nou, dar având în vedere că încă suntem în primăvară, chiar bine primit soarele. Am dat de un lac frumos. Dacă tot am venit aici, ar fi păcat să facem o pauză, două. Bine, bă, tu crezi că asta de ce ar sta? Da, aici, dar nu știu cât. Să vă arăt cât de limpede este apa. Asta da apă. Un lac sănătos, aș putea spune. A apus și soarele. Motocicleta se odihnește. Ca niciodată e foarte curată. Că astăzi nu m-am băgat prin nămol. Am făcut off-road.
Să mai privim încă o dată acest peisaj superb. Am și făcut o poză de pe Instagram, da? Să mergeți acolo și să dați follow. La fel și pe Facebook, și pe TikTok, și pe YouTube. Da, în special pe YouTube. Vreau să ajung la 1000 de subscriberi. Așa că mergeți acolo. Nu știu dacă mai filmez ceva, că deja se face seară, da, și cred că mare lucru pe cameră nu o să se mai vadă, dar mai rămânem aici 2 minute împreună să admirăm acest peisaj.